Doamnelor, domnilor, începe rubrica Info GDPR. Dați-mi voie să-i spun bună dimineața invitatei noastre de astăzi, doamna Cătălina Pantelimon, specialist în protecția datelor, care cu siguranță vine și săptămâna aceasta cu informații utile. Bună dimineața! Bună dimineața! Astăzi, subiectul, supravegherea video poate fi amendabilă. Am mai discutat noi de amenzi și de sancțiuni în rubricile precedente din săptămânile trecute. Ce ne puteți spune despre diseminarea unor imagini preluate de pe monitoarele de supraveghere ale unei organizații? Pot spune că marea majoritate a operatorilor de date nu se gândesc că s-ar putea întâmpla așa ceva. Există o categorie de operatori de date, de firme, companii, chiar și persoane fizice, da? Că subliniem o dată în plus că și persoanele fizice pot fi operatori de date și au obligația respectării GDPR când îndeplinesc acest rol. Există o categorie aparte care are impresia că dacă a pus sistemul de supraveghere video, este în siguranță, totul este în siguranță. Ei, întocmai această supraveghere video poate să ajungă să fie o punte, un canal de scurgere a informațiilor. Și în situația noastră, pentru protecția datelor, noi vorbim de breșe de securitate. Aceste breșe de securitate, veți fi uimiți, se întâmplă în tot felul de moduri, în funcție de creativitatea fiecăruia. Cea mai frecventă evitare, să spunem, a protocoalelor prin care cineva ar putea solicita responsabilului cu supravegherea video să-i dea acces în spațiul respectiv, sunt sau înregistrări, da? Sunt care efectiv cu telefonul personal sau cel pe care îl folosesc, înregistrează ecranul care redă imaginile captate de camerele de luat vederi. Și apoi, pentru că se plictisesc sau pentru că pur și simplu au o mică vendetă de pus la cale, le distribuie pe rețelele de socializare. Această chestiune, această situație a fost extraordinar de frecventă și s-a instalat în mai multe medii, și la companii, pe partea de supraveghere a angajați, și în școli, pe partea de supraveghere a elevilor. Ori dacă noi ne uităm în informarea pe care fiecare operator o dă, scopul acestor mijloace de supraveghere video este să asigure siguranța persoanelor și spațiilor, da? Pe legea 333 am mai vorbit noi de evaluarea aceea de risc la securitate fizică. Iată că deja noi suntem într-o situație în care am încălcat acest lucru. Ce proceduri trebuie întocmite pentru a respecta cerințele GDPR pentru un sistem video de supraveghere? Primul lucru de făcut este de identificat un om care se ocupă de sistemul de supraveghere video. Este bine să și reglementăm accesul la respectivul sistem, adică nu toată lumea trebuie să vadă ce văd camerele. Da? Am văzut atât de multe situații de practică greșită în care mergi prin holul și a instituțiilor și te uiți bine mersi la ecran cum captează imagini sistemul de supraveghere video din diverse puncte ale obiectivului supravegheat. Acestea sunt niște lucruri care trebuie păstrate cu circuit închis, să spunem. Da? Și avem nevoie să numim un om, să facem instruirea acelui om, ce are voie, ce nu are voie să facă, cum trebuie să reacționeze în momentul în care primește cereri de transmitere a acestor înregistrări, pentru că oamenii și ei observă că sunt filmați și la un moment dat pot considera că implicit pentru ei este o resursă pe care pot să o exploateze. Însă nu se poate lucrul acesta face în orice condiții, oricum, oricând și în orice volum își dorește fiecare. E bine să avem un sistem de mentenanță a respectivelor camere, să ne asigurăm cine are acces la DVR, dacă este conectat la internet și acolo trebuie să făcute niște protocoale. E de lucru, ce să spunem. Cu siguranță este de lucru. Aș vrea să știu dacă este de ajuns să avem doar o evaluare de risc fizic a obiectivului. Pentru a face supravegherea video. Da. Este de ajuns în condițiile în care
Nu înțelegem prin asta că nu trebuie să protejăm informațiile pe care le avem. Am întâlnit operatori de date care fac instinctiv această protecție. E bine de adus din zona asta de instinct în zona de reglementare și de predictibilitate, astfel încât în situația în care apare o cerere de acces la respectivele informații, noi să știm cum să o gestionăm. Dacă să dăm informațiile, cui să îi le dăm, în ce formă. Ca de exemplu, noi atunci când primim o cerere de la o persoană vizată, ea vrea acces la datele ei. Supravegherea video de multe ori captează și imaginile altor persoane. Situații în care, dacă îi dai persoanei care a solicitat acces informațiile respective, imaginile respective, iată că faci deja o breșă de securitate în ceea ce le privește pe celelalte persoane vizate. Da? Sunt tot felul de situații de care cine lucrează cu ele s-a lovit de ele și a învățat cum să le gestioneze. Discutăm iarăși de amenzi, pentru că și în acest caz cu siguranță au fost aplicate. Care ar fi cuantumul amenzilor aplicate de către ANS pentru supravegherea video fără respectarea GDPR? Avem recent și o amendă de 8.000 de euro, de exemplu, pentru încălcarea, pentru că și când sunt la servici, angajații au dreptul la intimitate și la viață privată. De aceea, această supraveghere video și vis-a-vis de întrebarea primită mai devreme, trebuie să fie realizată conform acelei analize de risc la securitate fizică, care implicit ar trebui să recomande instalarea camerelor în acele spații în care nu devin intruzive pentru viața angajatului la muncă. Da. Și avem foarte multe situații când angajatorii au sentimentul că au pus camerele acolo ca să monitorizeze performanța angajatului. Ori ăsta deja este alt scop al prelucrării, care excede scopul dat de cerința de securitate pe care ne-o contestă, ne-o arată fără echivoc evaluarea de risc la securitate fizică. Vreau să știu cu ce idee să plece telespectatorii din cadrul rubricii de astăzi. Prudență. Acesta este cuvântul când vine vorba despre supravegherea video. Mă rog, aceste camere surprind extraordinar de multe lucruri. Deși unii operatori au înțeles să informeze adecvat persoanele vizate că intră într-un spațiu supravegheat video și să informeze și în legătură cu drepturile pe care le au, mă rog, sunt niște cerințe în articolul 12 și 13 din regulament în legătură cu această informare. Dar chiar și așa, responsabilitatea operatorului este acela de a asigura securitatea și confidențialitatea datelor și acest lucru poate fi realizat numai prin implementarea efectivă de măsuri punctuale. Mulțumesc mult pentru informațiile din această săptămână și vă așteptăm să reveniți și săptămâna viitoare alături de noi. Cu mare drag. Mulțumesc frumos! Doamnelor, domnilor, rubrica InfoGDPR a ajuns la final. Matinalul continuă.